Spuneți câteva domenii în care avem nevoie de Dumnezeu. E tare ușor să spunem în toate. Pentru că e comod. De obicei, când stau de vorbă cu tinerii care vor să se căsătorească, una din întrebările foarte simple este: ce-ți place la ea sau la el? Știți care este răspunsul? Totul. Și apoi eu spun, din acel totul mare, spunem câteva lucruri concrete. Pentru că, nu știu, așa am constatat eu că de la totul la nimic e o distanță foarte mică. Azi îmi place totul, mâine nu mai îmi place nimic. Probabil că e ușor să spunem, avem nevoie de Dumnezeu în toate lucrurile. Enumerați-mi din toate 10 domenii, repede. Că toate pot fi 1.729 de... Deci avem nevoie de Dumnezeu unde? Când? La școală, era normal. Avem nevoie de Dumnezeu la școală să le dea Domnul înțelepciune profesorilor, așa-i? E bine, rugați-vă în continuare pentru ei. Altundeva, unde avem nevoie de Dumnezeu? În orice moment, adică mereu. Un pic mai concret. În slujire avem nevoie de Dumnezeu. La muncă, acasă. Surorile în bucătărie, aveți nevoie de Dumnezeu. Și dacă n-ar fi El cu dumneavoastră, ce, n-are și mâncare bună? Interesant, dar trebuie să vă gândiți la aspectul acesta. Probabil că în unele locuri noi ne-am obișnuit și noi spunem că avem nevoie de Dumnezeu, dar nu știu dacă suntem 100% convinși că avem nevoie de El. Și poate aici este marea noastră problemă, că sunt domenii în care credem că noi ne descurcăm și fără El. Poate sunt domenii unde spunem, fără Dumnezeu aici, nu ne descurcăm absolut deloc. În alte domenii spunem, dacă nu-i Dumnezeu aici, ne descurcăm, dar nu chiar bine. Știți unde am eu nevoie de Dumnezeu printre multe, multe alte domenii? Și când? Când citesc Biblia. Eu când citesc Biblia am tare mare nevoie de ajutorul lui Dumnezeu. Și o să vă spun o rugăciune scurtă. Eu am multe rugăciuni scurte, dar zic că-s bune. Că Domnul ascultă rugăciunile scurte. O rugăciune scurtă este aceasta. Doamne, eu deschid Biblia, Tu deschide-mi mintea. Tu deschide mintea. Am învățat că pentru a înțelege corect Biblia, avem nevoie de ajutorul lui Dumnezeu. Putem citi Biblia 24 de ori din 24. Dacă Dumnezeu nu ne deschide mintea să o înțelegem, o să avem mulțumirea că am citit și poate o să rămânem cu mulțumirea aceasta. Citeam în Cartea Împăraților, în Cartea Cronicilor și acolo am văzut că se repetă ceva care cred că l-a ajutat mult pe evrei. Știți că în Cartea Împăraților și a Cronicilor sunt descrise mai mult sau mai puțin, pe o perioadă mai mare sau mai mică, în mai multe sau mai puține cuvinte, viața multor oameni. Și am observat că acolo se fac câteva precizări. Se vorbește despre o persoană și spune persoana a trăit bine sau rău înaintea lui Dumnezeu. Și se dau niște detalii. Dacă a trăit bine, spune a trăit cum a trăit robul meu. Vă aduceți aminte cine era persoana de comparație? David. A trăit cum a trăit robul meu David sau nu a trăit cum a trăit robul meu David? Și apoi se mai făcea o precizare. A respectat legile lui Moise sau n-a respectat întru totul legile lui Moise? Citind cărțile acestea am ajuns la următoarea concluzie. Un evreu, dacă vrea să știe este sau nu este plăcut Domnului, se uita la un set de legi și la un model. Dacă împlinesc legile lui Moise și dacă trăiesc precum a trăit David, am garanția că sunt plăcut Domnului. Dacă nu mă țin de legea lui Moise și nu urmez modelul lui David, care a fost un om plăcut lui Dumnezeu, după inima lui Dumnezeu, atunci am probleme. Eu mi-am pus întrebarea, noi creștini, unde ar trebui să privim? Dacă vrem să ne verificăm, suntem sau nu suntem plăcuți lui Dumnezeu, unde ar trebui să privim? Ce set de legi avem și ce model avem? Îl avem pe Domnul Iisus Hristos ca model, slăvit să fie El. Amin.
Și ar trebui să ne comparăm mereu viața cu Domnul Iisus Hristos. Cei care vor să fie acolo unde este Iisus Hristos, trebuie să trăiască cum a trăit Hristos. Scriptura este foarte clară din punctul acesta de vedere. Și apoi, ca să nu privim în două părți, avem modelul lui Iisus și învățătura lui Iisus. Și să știți, mereu ar trebui cele două să nu le separăm. Model și învățătură. Caracter și învățătură. Caracterul lui Dumnezeu și învățătura lui Dumnezeu nu se contrazic, se completează. Cine cunoaște caracterul lui Dumnezeu, pricepe bine învățătura lui Dumnezeu. Cine vrea să priceapă bine învățătura lui Dumnezeu, trebuie să o pună lângă caracterul lui Dumnezeu. La fel stau lucrurile în dreptul Domnului Iisus Hristos. Pentru seara aceasta s-a propus să medităm la familie, o temă în jurul familiei. Și mi-am pus următoarea întrebare. Ce aș putea spune despre învățătura lui Hristos în dreptul familiei? Noi vorbim de învățătura Vechiului Testament în dreptul familiei, putem vorbi de învățătura și familia patriarhilor, a profeților, a împăraților, putem vorbi de familia ucenicilor în unele cazuri, sau putem vorbi de familia în învățătura apostolului Pavel, apostolului Petru. Însă totuși Hristos rămâne modelul și învățătura lui este învățătura pe care ne bazăm. Dacă v-ați gândit la învățătura lui Hristos despre familie, unde credeți că începe învățătura lui despre familie? Învățătura lui Hristos despre familie. Unde ar trebui să deschid Biblia să o găsesc? Unde? Nunta din Cana. Ar fi o învățătură, da? Inițial, când m-am gândit la aspectul acesta, așa m-am gândit și eu, ar trebui să încep undeva, în Evanghelie, că acolo este învățătura Domnului Iisus Hristos. Și apoi mi-am dat seama că ar trebui să deschid un pic înainte de Evanghelie. Am ajuns la următoarea concluzie. Știți unde începe Hristos să ne învețe despre familie? Înainte de tot. Haideți să vă întreb, cine a creat familia? Unde s-a născut prima dată gândul familiei? Când vorbim de Dumnezeu, vorbim doar de Tatăl sau vorbim de Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt? Pentru că la început cuvântul spune Domnul Dumnezeu a zis să face. Adică este foarte clar dintr-un început că Sfânta Treime, așa cum obișnuim să spunem noi, este implicată în planificarea familiei. Și atunci mi-am dat seama că prima învățătură despre familia lui Iisus este atunci când Fiul își dă aportul să se întemeieze familia așa cum s-a întemeiat. Și ar trebui să ne gândim foarte serios că tot ce se spune bun despre familie, felul în care a fost întemeiată familia, scopul cu care a fost întemeiată familia, binecuvântările pentru familie, tot ce a hotărât Dumnezeu pentru familie, este lucrarea lui Hristos. Slăviți să fie El! Amen. Mă uit la felul în care a creat Hristos familia și este prima învățătură despre familie. Pentru că Iisus Hristos era acolo planificând viața aceasta frumoasă de familie. Apoi vine a doua învățătură. Știți unde? Tot în veșnicie. Gândiți-vă la următorul lucru. Dumnezeu a hotărât să ne creeze. Dumnezeu a știut drumul nostru. A știut că prin neascultarea noastră vom păcătui. Dumnezeu a hotărât să ne salveze și a găsit mijlocul de salvare. Și mijlocul de salvare este Fiul Său, Iisus Hristos, venit în lume. Acum am următoarea întrebare. Unde a venit Hristos în lume? Răspunsul este foarte simplu. Într-o familie. Într-o familie. Nu putea fiul să spună, tată, tu ai pus întrebarea, cine va merge pentru noi? Mă duc eu. Dar vreau să spun următorul lucru. Nu mă trimiți ca pe oricare altul într-o familie. Eu iau un trup de om, mă duc direct la cel mai fain hotel de acolo, stau o săptămână, rezolv problemele, vin înapoi.
Fiul știa că dacă vrea să lucreze la salvarea noastră, el trebuie să vină într-o familie. Și apropo, nu neapărat în cea mai bogată familie de pe fața pământului. El a trebuit să vină într-o familie modestă, o familie săracă, o familie undeva într-o localitate despre care unii spuneau, poate ieși ceva bun din Nazaret. Și când tatăl spune, fiule, uite, acesta mi este planul de salvare. Dar ca să ajung să lucrezi la salvarea omenirii, trebuie să mergi într-o familie. Fiul spune, iată-mă, trimite-mă. Întrebarea mea este, faptul că Domnul Iisus Hristos acceptă să vină într-o familie, ne spune ceva despre atitudinea lui față de familie? Adică dacă cineva și-ar fi putut alege părinții, dragii mei, eu cred că acela ar fi fost Iisus Hristos. Nu există copil în lume care să-și poată alege părinții. Dar Iisus Hristos, teoretic vorbind, putea să-și aleagă, nu? Adică putea să aibă loc o discuție cu tatăl, să spună, tată, eu mă duc în lume, bun, tu vrei să mă duc într-o familie, să mă nasc ca un alt copil într-o familie. Bun, hai să discutăm puțin, adică în ce familie mă duc, ce condiții au, cine îmi sunt părinții, care vor fi condițiile în care voi crește. Negociem toate acestea, îmi aleg cei mai buni părinți din lume, îți spun eu cum să fie părinții mei și apoi mă duc în lume, dacă îmi împlinești condițiile. Stau și mă întreb, oare câți copii și-ar alege părinții dacă ar putea sau și ar fi ales? Câți copii sunt nemulțumiți de părinții lor? Nu trebuie să ridicăm niciunul mâna sus. Nici care am fost, nici care suntem. Iisus Hristos, acceptând să vină în familia respectivă, îmi spune ceva despre felul în care vede el familia. Și știți care este mesajul lui Iisus Hristos? Pentru mine, familia pe care mi-o alege Tatăl este perfectă. Nu este alta mai bună ca ea. Dacă Tatăl vrea ca Iosif să mă educe, super, Iosif este cel mai bun tată. Dacă Tatăl Ceresc a hotărât ca Maria să fie mama mea și ea să mă educe, Maria e cea mai bună mamă din univers pentru mine. Sună frumos pentru părinții asta, nu? Dacă auzi și copiii voștri. Dar poate că ar trebui să auzim toți lucrul acesta. Felul în care acceptă Iisus venirea în lume arată ce gândește El despre familie, care este valoarea familiei și care este rolul Tatălui în a hotărâ în ce familie ne naștem aici pe pământ și creștem. Haideți să vă întreb un lucru. Credeți că Domnul nu putea să ne așeze într-o altă familie? Că noi tot nemulțumiți suntem. Acum nici noi ăștia mari nu trebuie să ne dăm prea sfinți, că și noi la vremea noastră tot nemulțumiți am fost așa și am avut de comentat foarte multe lucruri. Dar întrebarea mea este, dacă Dumnezeu vrea să fim în altă familie, nu puteam să fim acolo? Chiar credem că Dumnezeu n-a știut ce face când a hotărât ce și cum? Iată că Iisus Hristos spune, eu îți spun despre familie, prin felul în care am creat-o, aportul care mi l-am dat acolo, acceptul meu de a veni în familie trebuie să spună ceva despre familie, rolul tatălui în familie și apoi aș mai vrea să fim atenți la ceva foarte important. Vine Domnul Iisus Hristos și se naște într-o familie. Spuneți-mi, care a fost atitudinea lui față de propria familie? Care a fost atitudinea lui Hristos față de propria familie? De câte ori a fost rușine lui Iisus că este fiul lui Iosif și a Mariei? Niciodată? Spuneți-mi, de câte ori Iisus nu și-a ascultat părinții? Haideți să forțăm un pic nota. Ar trebui să iasă ceva, nu? Să forțăm un pic nota. Care ar fi, așa, din ce ne dă Scriptura, prima ocazie în care am putea oarecum interpreta la prima vedere că Iisus
nu și-a respectat și nu și-a ascultat părinții. Spuneți, copiii, la templu la 12 ani, felicitări. 12 ani, ai trecut de 12 ani? Bun, frumos. Da. Haideți să lămurim un pic cu 12 ani. Primul lucru este vis-a-vis de părinți. O să mă întorc și la copii. Spuneți-mi, care v-ați lăsa copilul la 12 ani într-o mulțime ca la Ierusalim atunci, știind că n-are telefonul mobil la el? Și n-are credit mult. Că vedeți, ei trebuie să aibă credit mult ca să ne dea nouă bip. Că ei oricum minutele și le consumă cu alții, numai nouă trebuie să ne dea tata mai încarcă. Știți care era întrebarea mea? Cum s-a comportat Iisus până la 12 ani? Că la 12 ani vă puteți da seama ce era în Ierusalim, la sărbători. Când veneau evreii cu mulțimile. Când copilul spune, mamă, pot să mă duc cu? Tu te liniștit. Care-i problema? Păi eu vreau să vă spun, acum am scăpat prin mila Domnului, mulțumesc lui că am copii mari. Când erau mici, fraților, la modul serios, le-am cumpărat lesă. Nu ca la câine. Am găsit în America o chestie specială pentru copii, dar e asta, cu ham. Deci am pus hamul pe el și când mergeam pe stradă, știi, stai copil. Să-l las singur? Păi dar nu puteam lângă mine să-l las. Da. Și încă n-avea 12 ani. Deci, pe de-o parte, faptul că Maria, care cred că a fost o mamă grijulie, că toate mamele sunt grijulii, nu? Știind ce copil are și cât de ascultător are, îl lasă. Acum am o altă întrebare pentru copii. Careva de 12 ani, sunteți aici, mâna sus. N-aveam așa. Ai lăsat-o, Nicu, 3 zile cu cei mai mari teologi a vremii. Deci eu pe toți copiii de aici vă îndemn și pe cei care veți urmări, vă îndemn să fiți neascultători. Dacă la 12 ani vreți 3 zile să stați cu cei mai tari oameni în Scriptura ai vremii, să le dați lecții, eu zic duceți-vă, nu le spuneți la părinți. Pentru că dacă le spuneți, nu mai vedeți întâlnirea. Adică, haideți să privim la modul serios. Noi am putea spune că a fost o neascultare a lui Iisus. Dar haideți să punem altfel problemă. Dacă Iisus mergea la Maria și la Iosif și spunea, mamă, uite care-i treaba, eu rămân vreo 3 zile în Ierusalim. Mă, copile, dar așa e. Nu, nu, mamă, zice, stai că eu, știi, serios ca întotdeauna. Mă duc la templu, că zice, am o întâlnire cu doctorii ăștia în teologie și vreau vreo 3 zile să le explic eu cum stau lucrurile în Scriptură. Ce-ar fi zis Maria? Iisuse, vină mă, copile, acasă, adică, Doamne, tu ești copil bun, ești băiat bun, dar la 12 ani te duci tu să te tragi în cârlige cu ăștia care numai asta buchisezi, știu Biblia pe de rost, atâtea cărți din Scriptură. Eu știți cam cum văd asta, cam cum văd plecarea lui Avram cu Isaac să-l aducă jertfă. Mereu le întreb pe surori, surorilor, când a plecat Avram să-l aducă pe Isaac jertfă, i-a spus undeva sau unde merge? Mai pleca? Adică să-i spui nevastă, stai liniștit acasă că mă duc, bag cuțitul în el, îl ard, îl fac cenușă, dar nu sunt nicio problemă, că din cenușă Dumnezeu mi-l dă înapoi și venim înapoi. Nu prea îl văd eu pe Avram plecând. Adică... Sigur că sunt lucruri, uneori, lucruri grele pe care nu le poți explica celorlalți, pentru că n-ai cum să le explici celorlalți. Eu mă uit la Iisus Hristos în cazul de față, văd o excepție. După 12 ani de ascultare, de respect față de părinți, în ascultare de Tatăl, Iisus nu le spune părinților ce o să facă, pentru că n-aveau cum să înțeleagă părinții. Și merge în templu să le explice altora Scriptura. Eu cred că dacă așa s-ar pune lucrurile și cu voi, v-ar ierta părinții după. V-ar da o mustrare, dar v-ar ierta. Toată problema este să aveți grijă până la 12 ani, să știți Scriptura așa de bine. Acum așa, părinții, că v-ați liniștit, am o întrebare, de unde știa Iisus Scriptura așa de bine? Probabil că venea un înger în fiecare dimineață și eu citea, nu?
Poate ar fi și varianta că s-au ocupat și părinții, s-au ocupat și la sinagogă. Poate ar trebui să ne întrebăm și noi cât de bine știu copiii Scriptura și apoi să ne întrebăm cine s-a ocupat de ei. Deci o variantă ar fi, am zice noi, la 12 ani, dar vedeți, dacă suntem cinstiți, nu putem pune la neascultare față de părinți, este un caz cu totul excepțional în care Iisus, în ascultare de Tatăl. Pentru că motivația lui știți care este? Când întreabă mama, de ce te-ai comportat așa cu noi? Care este întrebarea lui? Voi nu știați că aici trebuia să fiu în voia Tatălui? Ar mai fi vreun moment de neascultare? Pentru că spune după aceea că Iisus, imediat spune evanghelistul, că Iisus s-a întors cu ei acasă și le-a fost supus. Mai găsiți în Scriptură undeva vreun moment de neascultare sau lipsă de respect față de părinți? Dacă am forțat nota, mai găsi unul. Că nouă ne place să forțăm așa ca să ieșim bine, dar dacă forțăm prea tare se rupe. Știți că la un moment dat se spune că mama și frații lui Iisus au venit să-L caute și cineva din mulțime a spus: vezi că te caută mama și frații tăi, și răspunsul care a fost? Cine-i mama mea și frații mei? Vedeți, mi-e așa de rău, îmi pare că n-avem Biblia pe note. Ar fi foarte interesant să o avem pe note ca să o citim cum trebuie. Că noi punem în Biblie accentul cum vrem noi. Deci foarte mulți, dacă vor să scoată un pic de neascultare sau lipsă de respect, ar pune imediat întrebarea: dar cine-i mama mea și frații mei? Asta e Iisus, cine-i mama mea și frații mei? Acum aici aș mai face o precizare. Știți cam câți anișori avea copilul Iisus atunci? Oricum era după botez, deci trebuia să fie 30 și, așa e? Deci copilașul Iisus avea 30 de ani. El deja lucra în ascultare de Tatăl și a început misiunea. Mergea pretutindeni, făcea vindecări, scotea demoni și oamenii puneau etichete, că așa fac oamenii întotdeauna. Și la un moment dat i-a venit unul o idee. Iisus a ieșit din minți și a pierdut mințile. De asta face el, spune că e fiul Tatălui, toate celelalte. Vestea circulă și ajunge și acasă, la părinți, la frații lui, că Iisus a ieșit din minți. Și nu-i mare lucru acum familia, dacă și-a ieșit copilul din minți, ce facem? E a nostru, nu? Mergem să-l luăm acasă. În momentul în care Maria cu frații merg să-l ia acasă pe Iisus, pentru că se răspândise vestea că nu mai e întreg la minte și trebuie să facem ceva cu el, poate fi și în felul următor pusă problema. Când Maria vine să-l ia acasă, Domnul Iisus pune întrebarea celorlalți: cine este mama mea și frații mei să mă oprească să fac lucrarea lui Dumnezeu? Adică eu nu mi-am pierdut mințile. Eu fac lucrarea lui Dumnezeu. Eu sunt aici în voia lui Dumnezeu. Voi vreți să mă opriți, dar cine sunteți voi să mă opriți? Și dacă vin ei, poate că i-au trimis unii vorbă: veniți și luați, că e a vostru acum, scoateți-ne din necaz, știi? El pune simplu întrebarea: și ei, dacă e mama și frații mei, au ei autoritate să mă oprească să fac lucrarea lui Dumnezeu? De fapt, știți că Biblia nu ne termină istorisirea, știți cum văd eu? Că după ce Iisus Hristos explică lucrurile care trebuie explicate, iese afară, să rămână: mamă, ce faci? Copilul meu, ce faci? Mamă, fii liniștită, nu? Sunt întreg la minte, sunt în voia Domnului. Și rezultatul știți care cred eu că a fost? Frații lui nu l-au crezut ca de obicei, iar Maria ce făcea? Ea tot punea la inimă, aduna să vadă într-o zi, doar îi se lămuresc toate lucrurile acestea. Ce am vrut să spun, dacă luăm toată viața lui Iisus, n-avem niciun moment în care Iisus să fie avut lipsă de respect față de propria familie, față de părinții lui. Acum, nu știu, tot am stat și m-am gândit, oare atunci era diferență de generații? Oare în cazul lui Iisus și a părinților era diferență de înțelepciune la copil și la părinte? Știți că și noi avem copii deștepți, de asta avem noi probleme, că avem copii foarte deștepți și noi nu prea pricepem.
Oare în cazul lui Isus, Isus a știut ceva un pic mai mult decât Maria și decât Iosif? Și foarte interesant că oricine ai fi și orice ai ști, când e vorba de familie, cuvântul în dreptul lui Isus este respect. Viața lui Isus este un mesaj despre familie. Iisus spune, prin felul în care am creat familia, îți spun cât de valoroasă este familia, care este scopul ei și toate celelalte. Prin faptul că eu am acceptat să vin într-o familie, spun ceva despre familie. Prin faptul că am lăsat să vin acolo unde a hotărât Tatăl, eu am un mesaj pe care vreau să-l transmit. Prin comportamentul meu în familia mea, indiferent câtă sărăcie a fost, cât necaz a fost, câtă muncă a fost sau celelalte lucruri, felul în care eu m-am raportat la părinți și i-am respectat este un mesaj, o predică a mea despre familie. Și sigur că vine vremea apoi în care Domnul Iisus Hristos începe să vorbească despre familie. În seara aceasta voi lua unul din mesajele de care ne ferim oarecum, unde Domnul Iisus Hristos vorbește despre familie. Evanghelia după Matei, capitolul 19. Ascultați ce spune de la versetul 1. După ce a sfârșit Iisus cuvântările acelea, a plecat din Galileea și a venit în ținutul Iudeii, dincolo de Iordan. După el au mers multe gloate, acolo a vindecat pe cei bolnavi. Fariseii, care erau mereu prezenți și ei, au venit la el și ca să-l ispitească, i-au zis, oare este îngăduit unui bărbat să-și lase nevasta pentru orice pricină? Vreau să fac câteva precizări. Prima precizare, dacă aveți un pic harta în minte, spune că a venit din Galileea în Iudeia, a coborât jos, mai aproape de Ierusalim. Știți cine era atunci mare șef prin Iudeia? Unul care l-a decapitat pe... Era Irod. Știți că Irod avea o mică problemă în ce privește viața de familie? Știți că de asta a murit el, printre altele, omenește vorbind, că i-a spus lui Irod, nu ți este îngăduit, nu așa se trăiește în viața de familie. Și acum mulți comentatori spun, cei care au pus întrebarea, au vrut să-l pună pe Iisus în foarte mare încurcătură. Dacă Iisus spune adevărul, ori ne place, ori nu ne place nouă, el o încurcă. Că va auzi Irod. Știți ce am învățat de la Domnul Iisus Hristos? Adevărul nu se spune în funcție de circumstanță. Dacă sunt în Galileea și n-am nicio frică, spun adevărul. Dacă sunt pe teritoriul lui Irod, dau un răspuns cumva codificat sau mai pun o întrebare încuietoare pentru ei ca nu cumva să am suferințe. Adevărul trebuie spus întotdeauna. Amin? Oh, cu dragoste, cu înțelepciune. Știți de ce spun asta? Că noi trăim vremuri în care nu e chiar ușor să spui adevărul, așa-i? Adică dacă îți spui părerea într-un domeniu și spui asta, am înțeles eu din Scriptură, că asta e păcat, asta e păcat, deja ai mari probleme. Cum adică îți permiți să jignești pe cineva sau să te legi de un anume grup social? Iată că Domnul Iisus Hristos a spus adevărul. Eu cred că l-a spus în dragoste. Ceea ce mă deranjează pe mine aici este următorul lucru. Și asta pică oarecum greu în dreptul nostru a bărbaților. Bărbații întotdeauna au avut un rol foarte important, dar au făcut și greșeli mari. Să știți că, într-un fel, Biblia este scrisă pentru bărbați. Deci dacă o să citiți cu atenție, veți vedea că Biblia parcă se adresează bărbaților. În ideea că bărbatul care este capul familiei ar trebui să cunoască adevărul și apoi să învețe pe cei din casa lui. Aici vin niște bărbați de care mie, dacă vreți, într-o primă fază îmi place. În ce sens? Dacă au o întrebare, vin să-L întrebe pe Domnul Iisus Hristos. Sigur, nu-mi place atitudinea lor,
Și apoi nu-mi place întrebarea. Uitați-vă la bărbații aceștia. Farisei au venit la el și ca să-l ispitească au zis: oare este îngăduit unui bărbat să-și lase nevasta pe orice motiv? Știți cum văd eu bărbații aceștia? Ei aveau o listă. Și pe lista lor scria următorul lucru: motive pentru care avem voie să dizolvăm familia. Asta era lista lor. Motive pentru care avem voie să dizolvăm familia. Și au scris 1, 2, 3, 4, nu știu ce, la ce număr au ajuns ei, că aveau deja câteva numere scrise acolo. Și întrebarea lor era: Doamne Iisuse, ne mai poți da câteva motive în plus? Noi am ajuns la punctul 5, dacă ne-ai mai dat măcar vreo 5 să fie de 10, să avem noi pe lista noastră vreo 10 motive care să ne ajute să dizolvăm familia. Mă uit la Domnul Iisus Hristos și văd că el avea o altă hârtie în mână. Dar știți ce scria pe hârtia lui Iisus? Motive pentru care familia trebuie să rămână unită. Fariseii spuneau, oameni religioși, motive pentru care familia merită să se destrame. Mântuitorul spunea, motive pentru care familia trebuie să fie unită. Noi am avut un studiu în biserică vis-a-vis de viața de familie și mereu repetam fraza aceasta: colaps sau consolidare. Adevărul este că noi trăim într-o lume în care foarte mult se caută motive, inclusiv în lumea religioasă. Știți ce se caută? Motive pentru dizolvarea familiei. Motive pentru ruperea familiei, distrugerea relației. Și oamenii caută motive în ei, caută motive în natura lor, caută motive în lege, în societate, în plăcerile lor, în mofturile lor. Iar în lumea creștină și în lumea evanghelică, mai nou, foarte mult se caută motive în Biblie. Deci să știți că lumea are un interes deosebit în motive pentru a dizolva familia. Ultima conferință la care am fost recent, am fost la o conferință în care mi-a spus: frate, neapărat trebuie să ne rezolvi cu problema divorțului. Adică să ne lămurești cum e cu divorțul, pentru că părerile sunt foarte împărțite. Și foarte ușor, din Scriptură, noi găsim motive pentru a dizolva familia. Le-am spus, după ce am vorbit, tot câte 3 ceasuri vorbeam, și ar mai luam o pauză, deci să fiți pregătiți. Le-am spus: fraților, cred că e cel mai slab studiu pe care l-am ținut vreodată. Eu zic, niciodată nu m-am pregătit pentru divorț. Și zic, nici nu-mi propun să îmbunătățesc studiu. Eu mereu m-am pregătit pentru altceva. Deci dacă unii o să spuneți: frate, slăbuți, o să mă simt chiar fericit. Deci chiar m-aș bucura, chiar m-aș bucura să mi se ducă vești să spun: bă, Iuga, asta nu le are cu divorțul. Serios, chiar m-aș bucura, spune, bă, e o chestie bună, cântați-o mai departe. Pentru că n-am investit în așa ceva și nu investesc în așa ceva și m-am uitat la Mântuitorul încă o dată că lista lui nu era cu motive pentru divorț. Lista lui era cu motive pentru unitate. Și haideți să vedem, în timp ce ei întrebau: Doamne, ne mai poți da ceva în plus pe lista noastră, să vedeți cum Domnul aduce ceva în lista lui. Cum pune Domnul problemă? Domnul Iisus spune, familia nu trebuie distrusă, familia trebuie consolidată. Și noi trebuie să înțelegem că trăim într-o lume în care se distruge foarte mult. Dar vreau să vă întreb, ce consolidăm noi? Ce consolidăm noi? Că unele le dărâmăm, așa-i? Foarte ușor unele lucruri dărâmăm. Nici nu ne punem problema să restaurăm ceva. Dacă sunt anumite lucruri care se deteriorează, foarte ușor ne debarasăm de ele. Dar sunt lucruri în care credem că merită să investim, să consolidăm, să restaurăm. Care sunt acele lucruri? Gunoaiele sau valorile? Ce restaurăm noi? Valori, așa-i? În general, cam oricine spune, dacă este ceva valoros, dacă este ceva foarte valoros, atunci nu trebuie dărâmat.
Vedeți, noi de multe ori poate ne punem problema cei din generația mai tânără, când vedem că se consolidează ceva. Eu știu, o clădire, o biserică, noi spune, pagă, eu nu știu cât aici, 2 milioane de euro în hardughia asta. Păi mai bine băga buldozerul în ea și cineva întreabă ce să facă. Pentru că valoarea nu o mai poți da niciodată. Valoare o are clădirea sau locul și atunci merită făcut oricât, merită să aduci specialiști, merită să repari foarte greu pentru că este valoare. Întrebarea mea este, familia este valoroasă? Că dacă nu e valoroasă, băgăm buldozerul în ea, nu e nicio problemă. Dar dacă familia este ceva valoros, ceva unic, atunci nu se pune problema demolării, ci chiar dacă familia a șubrezit puțin. Și eu cred că în vremurile în care trăim, pentru că sunt vremuri grele, familia este foarte mult atacată. Întrebarea mea este, noi demolăm sau consolidăm? Vremurile sunt grele pentru că trăim astfel de ocazii. Eu mă gândeam numai la următor. Să știți că în general în lume, cam ultimii 60 de ani sunt anii în care sistematic și puternic s-a luptat împotriva familiei. Cel puțin așa fățiși. Spre rușinea noastră, dacă luăm istoria României, știți care a fost primul lucru care s-a făcut după Revoluție? Legal. Liberalizarea avortului. Are asta de a face cu familia? Știți care a fost următorul lucru imediat? Discriminarea homosexualității. Și spuneam atunci chiar într-o emisiune televizată, da, ei se uitau la mine ca la felul 7, am spus, doamne, astea sunt mai un pas. Zic, următoarea fază o să fie pedofilia. Știți cât se luptă acum în Europa ca pedofilia să fie ceva legal? Dar știți la ce se apelează? La drepturile copiilor. Adică cum poți să-i oprești unui copil dreptul de a avea relații sexuale, nu? Dacă el la 2 ani vrea să aibă relații sexuale, care e problema? Adică drepturile copilului, nu? Nu se pune problema drepturile nebunilor, că atunci ar suna interesant. Ce vorbești de drepturile copiilor, ultima găselniță știți care e, dar încă se luptă și noi câteodată stăm așa și zâmbim și spunem, frate, nu o să se întâmple, ascultați-mă, s-au întâmplat lucruri care nu s-au întâmplat mii de ani. Acum vorbim de lucruri oficiale, legale, că au fost așa oameni duși cu pluta pe aici, pe acolo, întotdeauna au fost. Ultima găselniță la care se lucrează acum este legalizarea zoofiliei. N-ar trebui să ne mire să vă spun de ce. Dacă oamenii au o mentalitate materialistă, darwinistă, creaționistă, ei spun că omul este un animal mai evoluat decât celelalte. Și atunci dacă noi încercăm în India să scoatem clasele, adică castele, să nu mai fie casta de sus și au voie să se căsătorească între, atunci dacă și omul este un animal mai evoluat decât celălalt, care e problema ca animalul de sus să se căsătorească cu animalul de jos? Bineînțeles, toți promotorii spun că numai cu acceptul celuilalt. Adică nu te vei putea căsători cu capra fără ca ea să accepte. Da, deci asta este o chestie foarte importantă, sau cu gâsca, sau cu cine o fi, trebuie și ea să-și dea acceptul. Va mai fi o mică problemă, probabil, dar să o rezolvăm, să comunicăm cu ei. Adică atunci când te vei duce la cununie, BE sau ME, ce înseamnă nu sau da? Pe toți ne afectează. Ne afectează ca imagine. Adică ca și cum ai spune, păi toate casele din localitatea în care stau eu, lumea le lasă în paragină. Dar nu-i nimic, a mea e frumoasă, întreținută, o văruiesc în fiecare an, nu mă afectează. Cum să nu ne afecteze? Deci când cineva o să uite la localitatea respectivă, nici nu intră. Zice că numai, știu eu, duhuri sunt acolo. Degeaba ta e frumoasă dacă cealaltă sunt dărâmate. Imaginea dispare. Din alt punct de vedere, întrebarea este dacă mai ține Dumnezeu lumea, ne gândim și la copiii noștri. În ce lume vor trăi copiii noștri? Ne mai punem problema și că noi suntem sarea și lumina lumii și ar trebui să avem grijă să nu se altereze lumea în care trăim. Să avem o mărturie, să avem un cuvânt de spus. Deci noi trăim într-o lume în care se lucrează foarte mult la degradarea familiei. Nenorocirea este, spuneam, că în loc biserica și oamenii adevărului să spună categoric nu și biserica să umble mereu cu lista și să spună, oameni buni, acestea sunt motivele pentru care familia trebuie
consolidată, restaurată, readusă, umblăm și noi cu lista, căutăm prin Scriptură, ca farisei de altădată, care sunt motivele pentru demolare. Uitați motivele Mântuitorului, câteva dintre ele. Drept răspuns, el le-a zis, n-aș citit că ziditorul de la început. Știți ce am înțeles de aici? Consolidarea familiei depinde de relația mea cu ziditorul. La ce mă refer? Dacă mie nu-mi pasă de ziditor și de ce vrea el, e foarte ușor să demolez familia. Dar dacă mie îmi pasă de ziditor și spun, Doamne, eu cred în Dumnezeu, pe mine mă interesează ce se întâmplă în inima lui Dumnezeu. Și știu că ziditorul vrea consolidare, nu demolare. Atunci va fi foarte greu să spun, eu vreau să-i fac bucurie lui Dumnezeu. Ziditorul nu demolează, ascultați-mă. Nu v-ați gândit de ce Mântuitorul folosește termenul acesta? Când ei vorbesc de demolare, că putea să spună Creatorul, așa-i? Putea să spună, oare n-ați auzit că Părintele Ceresc? Putea Domnul Iisus Hristos să folosească, n-ați auzit că Dumnezeu l-a început? Nu v-ați gândit niciodată de ce Mântuitorul spune, n-ați auzit că ziditorul? Adică eu mă gândesc că și prin termenul acesta Domnul vrea să le deschidă mintea, cum pot să cer ziditorului să dărâme? Ziditorul zidește, slăvit să fie el. Dacă relația mea cu ziditorul este bună și dacă pe mine mă interesează ce e în inima lui Dumnezeu, dacă este bucurie sau durere, eu voi lucra la consolidarea familiei. Pentru că asta vrea Dumnezeu. Amin? N-ați auzit că ziditorul de la început i-a făcut parte bărbătească și femeiască? De aceea, și apoi a zis, de aceea va lăsa omul pe tatăl, pe mama, se va lipi de nevasta și cei doi vor fi un singur trup. Unde apare dărâmarea aici? Unde apare aici distrugerea? În planul lui Dumnezeu unde este distrugerea și dărâmarea și separarea? Ziditorul i-a făcut, le-a spus ce să facă și au devenit un singur trup. Știți că citind pasajul acesta am găsit un nou motiv de mulțumire lui Dumnezeu pentru care nu m-am gândit să mulțumesc până atunci. De fapt, sunt foarte multe motive de mulțumire care niciodată nu i-au trecut prin cap. Eram la Cluj, cred că în toamnă, și eram cu un frate, am ieșit dintr-un magazin și cineva căuta acolo într-un tomberon de gunoi. Fratele îmi zice, Viorele, zice, când ai mulțumit ultima dată Domnului că nu ești ca ăsta? Păi m-am gândit niciodată. Adică am mulțumit eu așa Domnului că am mâncare, că am unde să stau, că... Dar nu știu dacă, nu mai amintesc dacă vreodată m-am uitat la unul care se duce acolo să caute, că bănuiesc că știu ce căuta și să spun, Doamne, mulțumesc că și eu puteam să fiu ca el. Și îți mulțumesc că nu sunt ca el. Citind Scriptura, mi-am dat seama că n-am mulțumit niciodată lui Dumnezeu, sau nu mi-aduc aminte, sau nu am făcut-o în felul acesta, nu i-am mulțumit lui Dumnezeu că ne-a făcut bărbați și femeie ca să ne placă unul de altul. De unde mi-a venit ideea aceasta? Tot mă gândeam la de aceea va lăsa. De aceea. De ce de aceea? Adică care e motivul că va lăsa? Singurul argument care îl văd aici la Domnul Iisus Hristos este ziditorul i-a făcut bărbat și femeie, de aceea va lăsa. Adică datorită faptului că sunt bărbat și femeie, ei vor veni împreună. Și atunci m-am gândit la următorul lucru. Înțeleg de aici că dacă bărbatul și femeia vin împreună ca o hotărâre a lui Dumnezeu, el a făcut ca între bărbat și femeie să existe o atracție naturală. Atunci mi-a venit următoarea idee. Viorele, te-ai gândit vreodată cum era ca Domnul să ne facă să fugim unul de altul? Nu m-am gândit la aspectul ăsta. Să ne fi făcut Domnul așa urât stare? Când ne vedem unul pe altul, să-ți vină să o iei pe celălalt deal. Și apoi Domnul să spună, căsătoriți-vă și iubiți-vă. Asta era o chestie, așa-i? Deci să ne facă să fie o respingere totală. Și întrebarea mea este, ce, n-avea Domnul dreptul să facă asta?
Și apoi, după ce face o respingere în asta totală, să spună, acum iubiți-vă. Vedeți, noi în loc să mulțumim lui Dumnezeu că El ne-a creat în așa fel să ne putem iubi, găsim noi motive ca să ne dăm cap în cap. Și acesta este un lucru interesant. Deci consolidarea relației în familie, din punct de vedere a Mântuitorului, depinde de relația cu ziditorul. Dacă relația cu ziditorul este bună și eu țin cont de dorințele ziditorului, voi lucra la ce vrea ziditorul. Acum, vreau să vă pun o întrebare simplă. Noi ar trebui să ținem cont de dorințele Domnului. Haideți să vă pun o altă întrebare, că poate o să ne gândim un pic mai mult. Am vrea ca Domnul să țină cont de dorințele noastre? Păi nu vi se pare cinstit atunci, dacă eu vreau mereu ca Domnul să țină cont de dorințele mele, să țin și eu cont de dorințele Lui? Cu precizarea că de multe ori dorințele mele sunt absurde, n-au nicio logică, n-am niciun merit. Și eu tot aș vrea ca Domnul să țină cont, Doamne, dar nu ți-am spus eu, dar nu știi tu, dar... Eu tot aș vrea Domnul să țină cont de dorințele mele, care pot fi rele și așa. Oare eu n-ar trebui să țin cont de dorințele Domnului, care întotdeauna sunt bune și pentru binele meu? Dacă ne-am gândit mai mult la Dumnezeu, să știți că ne-am gândit mai mult la unitatea familiei. Că noi când ne gândim la despărțirea și dezbinarea din familie, haideți, nu la Dumnezeu ne gândim. Să știți că am făcut acum un certificat de căsătorie și unul de divorț. Păi e normal să le facem pe amândouă, certificate creștine, știți, să le facem. Numai că pe mine în certificatul de căsătorie nu mă interesează ce spun mirii cu te voi gândi la, voi fi cu tine, voi... Aia sunt baliverne, să și le spună ei. Pe mine altceva mă interesează. Dacă cei doi se căsătoresc prin voia lui Dumnezeu, prin călăuzire dumnezeiască. Și acolo, după ce scriu subsemnatul cu tare, frazea aceasta. În urma călăuzirii primite de la Dumnezeu, am hotărât să mă căsătoresc cu. Așa mi se pare normal. Dacă nu-i călăuzirea lui Dumnezeu, atunci ce e acolo? Și la certificatul de divorț, atunci cum vine? Subsemnatul cu tare, căsătorit cu, în urma călăuzirii Domnului, am hotărât să divorțez de. Deci mi se pare absolut normal, dacă Domnul mă bagă într-o relație, tot El să mă scoată din relație, că eu sunt copilul Lui, nu? Pentru că ce am observat eu până acum este că noi când ne căsătorim nu avem nicio treabă cu călăuzirea Domnului, e vorba de noi. Pe noi nu interesează ziditor, adică câți ne-am căsătorit de dragul ziditorului ca să împlinim voia Lui. Noi ne-am căsătorit pentru noi, casă, și pentru că ne-am căsătorit pentru noi și astăzi mofturile noastre nu mai sunt împlinite, tot pentru noi ne și despărțim. Deci dacă ne gândim la noi când ne căsătorim și ne gândim la noi când divorțăm, mi se pare normal. Dar dacă ne gândim la ziditorul, ar trebui să ne gândim la ziditorul tot timpul. Și convingerea mea este că dacă noi ne-am gândit mai mult la ziditorul și la voia Lui și la planul Lui, am umblat mereu cu lista în mână, cum să fim mai uniți, mai sfinți și familia să fie întărită mai mult. Dar dacă umblăm cu lista mofturilor noastre în mână, macaroane nu mi-au făcut, adică cum se zice, paste, spaghete, nu știu, da, eu le zic macaroane, nu, așa. Aia nu mi-au făcut, nu m-au cheptănat, nu cu tare, gata frate, motive de divorț. Și Doamne Iisuse, zice, mai îmi dai tu vreo două, că mi-e rușine numai cu patru, dacă mai îmi dai vreo două... Relația cu ziditorul va decide dacă îmi întăresc relația de familie sau dacă vreau să-mi distrug relația de familie. Un al doilea lucru foarte important, Duhul care mă conduce. Dacă vreau să întăresc relația de familie, e foarte important, care Duh mă conduce? Acum, nu mai sunt doi, ci unul singur. Deci ce a împreunat Dumnezeu, omul să nu desparte. Deci Dumnezeu nu desparte. Bun, desparte omul. Dar întrebarea mea este, omul acesta care desparte, de ce Duh e călăuzit? Nu poate fi de Duhul lui Dumnezeu, că Duhul lui Dumnezeu e cu ziditor, așa-i? Și atunci mai rămâne un singur Duh.
Știți că și ucenicilor, la un moment dat, eu dacă v-aș pune întrebarea asta, v-ați supărat tare mult. Poate că și ucenicii s-au supărat pe Domnul Iisus, dar le-au trecut. Știți că Domnul, la un moment dat, întreabă pe, adică nu îi întreabă, le spune direct, nu știți de ce Duh sunteți călăuziți, deși ei citau Scriptura. Deci de asta se vede că noi ne tragem de la ucenici. Vă aduceți aminte la ce mă refer, nu? Treceau prin Samaria, nu vrut să-i primească la hotel 5 stele unde ar fi vrut ei ucenicii să se odihnească și și-au adus ei aminte din Scriptură un pasaj foarte important. Ilie îi prăjește pe ea. Și-au venit la Iisus și, Doamne, uite, conform Biblie, ne dai voie să-i prăjim și noi, slăvit să fie Domnul. Și Domnul spune, nu știți de ce Duh sunteți călăuziți. Oameni care citează Scriptura. Și Domnul spune, e un alt Duh în voi. Nu Duhul lui Ilie și nu Duhul care ar trebui să vă călăuzească. Dacă noi am avea grijă că viața noastră să fie mereu sub conducerea Duhului Sfânt. Știți ce am căutat noi? Noi am căutat unitatea și unirea Duhului, că asta face Duhul Dumnezeu. Dar dacă noi este un Duh lumesc, atunci iar vom umbla cu lista despărțirilor. Haideți să ne uităm la altceva. Vedeți, ucenicii au știut, ucenicii, farisei au știut ei să pună problema și în momentul în care Domnul le spune ce le spune, vine imediat cu Scriptura acum. Atunci, de ce a poruncit Moise ca bărbatul să-i dea nevestei o carte de despărțire și să o lase? Acum suntem la Biblie. Gata, Doamne, să-ți arătăm că noi pe lista noastră am trecut motive biblice. Domnul Iisus Hristos le explică și aceasta. Am înțeles de aici că felul în care înțelegi Scriptura decide dacă mergi spre unitate, spre consolidare sau spre distrugere. Știți ce cred eu că nu înțeleg foarte mulți creștini? Nu înțeleg pentru că nu citesc. Sau nu citesc cu mintea deschisă, sau nu se așează la dispoziția Duhului Sfânt. Este pusă chestia asta de pe vremea lui Moise cu cartea de despărțire. Eu cred că majoritatea creștinilor cred că această carte de despărțire ușura divorțul. Sau legifera divorțul. Primul lucru care vreau să vi-l spun este să înțelegem următorul lucru. Cartea de despărțire nu este dată pentru oameni normali. Ce spune Domnul Iisus Hristos? Cartea aceasta vine din ce? Din pricina împietririi inimii voastre. Adică voi nu sunteți într-o stare normală. Dacă ați fi într-o stare normală, ați înțelege ce vă vorbește Dumnezeu. Pentru că aveți o inimă de piatră, nu-i nimic. Domnul vă dă o tablă ca și inima. Dar știți la ce era tabla aceasta de despărțire, cartea aceasta, tăblița aceea? Pe tăblița aceasta trebuia scrise motivele divorțului. Încă ceva, tăblița aceasta era un document oficial care rămânea la nevastă. Dacă vreți să cunoașteți detalii, intrați un pic în cartea lui Neemia, Ezra și veți vedea atunci când trebuie să facă despărțirile pentru că s-a amestecat evreul cu nu știu cine și era un talmeș, balmeș acolo și când spune facă-se după lege toate acestea, veți vedea că pentru a stabili toate lucrurile, cel care s-a căsătorit cu o femeie străină trebuia să vină la Ierusalim. Când venea la Ierusalim, se ducea la oamenii religioși, la conducători, și din satul lui trebuia să vină cu preotul și cu judecătorul. Deci asta nu era o chestie că Mărie s-a ars fasolea, pleci. Așa au fost înainte. Acolo au ajuns ei în împetrirea inimii lor. Că dacă nu-i convenea ceva, nu mai spunea nevastă, fă-ți bagajele și ai plecat. Care e problema? Ia-ți un litru de apă, să ajungă o zi și ai dispărut. Pentru că Domnul nu le poate vorbi altfel, spune, bun, dacă tot aveți inima de piatră și nu pricepeți nimic, hai să reglementăm lucrurile, nu mai face fiecare cum vrea, le facem legal. Adică le facem în fața autorităților și le facem pe motive bine definite. Întrebarea mea era, ce pot scrie pe tăblița respectivă? Ar mai trebui să fac câteva precizări. Tăblița respectivă devenea publică. Se ștergea ca în greu. Și la evrei, pentru minciună, erai omorât cu pietre.
Ei, eu cred că aici se complica situația și spune, bun, vreau să divorțez din nevastă. Ce scriu pe tablă? Nu știe să facă mâncare. Era ușor să scrie asta teoretic. Cu următoarea precizare. Că dacă tu scriei, nu știe să facă mâncare, se uitau bătrânii și spunea, păi tu ești întreg la cap? De 20 de ani, nevastă ta, la toate nunțile face mâncare și unul nu a zis că nu au fost bune sarmalele. Cum poți spune tu că nevasta nu face mâncare? Oh, nu-i bun, o șterpea, nu te puteai juca. Păi, nevastă mea nu-i curată. Păi cum adică nu-i curată nevastă ta? Că tu ești împrăștiat de când te știm, dar de câte ori apare în public, ești tu om între oameni, zice, că te calcă nevasta, că te îmbracă nevasta, că te spală nevasta, noi îți știm copii. Cum poți să spui tu că nevasta? Noi când am fost acasă la tine, neanunțați, toate lucrurile au fost puse la punct, cum spui că nevasta nu-i curată? Vedeți cum se complicau deja lucrurile, nu mai puteai spune ce vrei, cum vrei. Că așa dacă între noi doi ai spus, Valea, pleacă, nu dau socoteală nimănui, dar acum trebuia să dau socoteală. În momentul în care Domnul nu poate altfel cu ei, spune, dacă tot facem, să le facem cinstit, public. Unii spun că acea carte de despărțire era și o protejare pentru femeie. Pentru că oricine putea să te întrebe, auzi, Doamnă, de ce o divorțat Ion? Păi ce o să că mă rog prea mult? Azi, zice, e motiv de divorț, da? Am învățat psalmii pe de roșii, el a considerat că sunt prea spirituală pentru el. Vedeți, Domnul, când ei vin cu Scriptura și spun, Doamne, uite, noi avem motive, adică nu degeaba avem noi lista noastră, avem motive biblice. Domnul pune următoarea întrebare, voi știți Biblia? Sau voi faceți din Biblie ce vreți voi? Tragedia, una din tragediile vremurilor noastre, mereu repet lucrul acesta, este orică nu cunoaștem Biblia, orică facem din Biblie ce ne convine nouă. Atâta întoarcem noi versetele și dacă nu ne ajunge limba română, mai luăm și italiană, și rusă, și ebraică, și greacă, nu contează că nu știm astea, dar tot facem noi până iese, în așa fel ca să ne pice nouă bine. Ei, vedeți, Domnul Iisus Hristos spune, dacă tot vreți Scriptura, haideți să fim cinstiți și să interpretăm Scriptura cum ne-a fost dată. Eu știu ce a zis Moise, știu cu ce scop a zis Moise, știu condițiile în care a zis Moise, dar haideți să nu ne scuzăm cu Moise, spune Mântuitorul, pentru că el spune, din pricina voastră Moise a spus așa, dar să nu uitați, de la început n-a fost așa. Și acum, haideți să punem următoarea întrebare. Dacă chiar ar fi să ne luăm cu inimă sinceră, noi după cine ne luăm? După Moise sau după Dumnezeu? Adică Moise a vorbit din partea lui Dumnezeu, dar nu înseamnă că Dumnezeu se contrazice pe el. Și Moise trebuie înțeles în pătrățica lui, în chenarul respectiv, dar noi avem un Dumnezeu care nu se schimbă, slăvit să fie el. Și asta ar trebui să ne intre nouă în minte. Ce a hotărât Dumnezeu rămâne hotărât. Iar când e vorba de Scriptură, de ce am spus că trebuie să legăm mereu caracterul lui Dumnezeu de cuvântul lui Dumnezeu? Dacă noi știm că Dumnezeu este bun, nu poți găsi în Scriptură trei versete prin care spune să fii rău, dar tu ești copilul lui. Adică asta ar trebui să-ți dea de gândit. În momentul în care ai citit undeva că trebuie să fii plin de răutate, ar trebui să spui întrebări, stai un pic, eu sunt copilul lui Dumnezeu, Dumnezeu este în mine, eu trebuie să arăt caracterul lui, Duhul Sfânt este în mine, Pavel spune eu să fiu plin de răutate. Mai aici nu n-o fi ceva care nu înțeleg eu bine. Ia să mai citesc încă o dată. Chiar poate Dumnezeu care este bun să-mi spună ca eu să fiu rău? E foarte important caracterul și cuvântul să meargă împreună. Deci dacă mă întorc la argumentele Domnului pentru consolidarea familiei, Domnul spune, dacă vrei să-ți consolidezi familia, ai grijă de relația cu ziditorul. Că relația cu ziditorul va fi bună, vei vedea că ziditorul te îndeamnă mereu la zidire, nu la dărâmare. Dacă vrei să-ți consolidezi familia, ai grijă ce Duh te călăuzește. Pentru că Duhul lui Dumnezeu nu te poate călăuzi la distrugere. Duhul lui Dumnezeu te călăuzește tot înspre zidire. Dacă vrei să-ți consolidezi familia, ai grijă cum înțelegi Scriptura. Nu face din Scriptură ce vrei tu. Nu aduna din Scriptură material pentru gândurile tale.
Ci lasă gândurile tale să fie schimbate cuvântul lui Dumnezeu pentru noi. Cel mai important lucru ar fi mereu să spunem, Doamne, eu vreau să înțeleg Scriptura cum ai scris-o Tu. Pentru mine nu e important să găsesc eu în Scriptură argumente pentru plăcerile mele, pentru nevoile mele, pentru ideile mele. Pentru mine e important să înțeleg voia Domnului ca să știu să o împlinesc. Și vreau să mai spun încă un lucru. Cine vrea să consolideze relația de familie, trebuie să decidă la ce nivel vrea să trăiască în viață. Și o să mă explic. Matei este unul care spune că Domnul Iisus Hristos face o excepție. Și care este excepția? Eu însă vă spun că oricine își lasă nevasta afară din pricină de curvie. Și deja vin mulți și spune, no, frate, ce vezi că totuși, uite, este o scăpare. Acum eu, pentru că se dau atâtea explicații din toate limbile pământului, nu vă mai dau nicio explicație. Că toți folosesc aceiași termeni și interpretează altfel. Eu iau exact așa cum este scris. Și plec de la următoarea presupunere. Că noi trebuie să consolidăm relația de familie, trebuie să consolidăm. Dar dacă intervine neascultarea și păcatul celuilalt, am avea voie să dizolvăm relația. Domnul ne-ar permite lucrul acesta. O iau așa cum spune. Înainte de a trage concluzia, vreau să vă întreb pe dumneavoastră ca părinți un lucru. Cum v-ați dori să trăiască copiii? Făcând ce le permiteți sau ce le porunciți? Că există două variante, da? Există o variantă a dorințelor. Adică vine tata, vine băiatul și spune ce fac. Și tu spui, copile, așa e bine, eu așa vreau, așa e bine, așa vreau, așa e bine, așa vreau. Te se păcește nu știu câte ori, într-o zi spui, băi fată, am discutat subiectul ăsta de 20 de ori, eu nu mai vreau să-l discut cu tine. Dar uite care e problema. Tu știi cum gândesc eu, dar eu spun acum, ai buletin, da. Bă, uite ce m-am gândit eu. Fă ce vrei. Fă ce vrei. Ce ai aștepta să facă copilul? Deci tu i-ai spus ce vrei tu, de nu știu câte ori, dar acum îi spui fă ce vrei. Ce ai aștepta să facă copilul? Ce îi permiți sau ce i-ai spus ca principiu de fiecare dată? Și întrebarea mea este, dacă ar face ce îi permiți, care ar fi relația ta cu ei în continuare? Eu vă cunosc pe unii așa, din amvon. Și am următoarea convingere. Că dacă fata sau băiatul ar zice, bă, tata în final mi-o da voie. Dar pe mine mă interesează inima lui tata. Deși nu mi-e clar mie încă de ce tata nu-i de acord cu chestia asta, eu pentru relația mea cu tata, eu renunț la chestia asta. Deci tata mi-a dat voie, am libertatea să mă duc, eu nu mă duc. Ar fi o variantă. Cum te-ai simțit ca tată, ca mamă? Bine să te țuce, tata. Îmi te-a spune, tată, de ce mi-ai dat voie? Mă? E, dacă pleacă, că i-ai permis, și după asta, tata, știi, am nevoie de nu știu ce. Păi, fată, ai nevoie, Domnul să te binecuvinteze, adică nu ți-am spus ieri că ești majoră? Păi cum, ești majoră din toate punctele de vedere. Eu îți permit inclusiv acum să te descurci singură. Păi, tată, nu. Adică, până la urmă, dacă pe tine nu te interesează inima mea, nu te interesează nimic, ci te interesa numai asta, liber, Doamne, liber ca taxiul, dar din toate punctele de vedere. Vedeți, noi ca părinți am spune, deși dau voie, aș avea o așteptare. După atâția ani în casa noastră, când a văzut principiile noastre și știe unde ne este inima, am aștepta să nu profite de momentul ăla că am zis, nu, fă ce vrei. Am aștepta să vedem un pic de maturitate și să spunem, deși îmi dă libertate, fac ce mi-a spus. Întotdeauna, nu ce vreau. Repet, dacă așa luăm lucrurile, Hristos, într-o situație, permite dizolvarea familiei.
Dar vreau să vă întreb, ce poruncește Hristos? O să vă spun ce poruncește, că aici a scris exact înainte de capitolul 19. Atunci Petru s-a apropiat de el, ascultați întrebarea lui Petru, și i-a zis, Doamne, de câte ori să iert pe nevastă mea când va păcătui împotriva mea? Traducere proprie. Pe socrul meu, pe soacră mea, nu contează, pe fratele meu, da? Până la 7 ori, el chiar a crezut că a vrut să-i demonstreze Domnului, Doamne, acum se vede că stau de câțiva ani cu tine. N-am zis odată, am zis de 7 ori, cred că te-ai prins că Petru s-a schimbat. Și Domnul zice, eu nu-ți îngreunez viața, spunând până la 7 ori, eu îți spun până la 70 de ori câte 7. Cred că Petru deja era paralizat. Și ca Domnul să-l ajute, spune să mă și justific. Împărăția celor se va asemăna cu un împărat care a vrut să se socotească cu robii săi. S-a uitat în registru, a văzut unul și a spus, na, Ion, ăsta are 3.720.000 și nu știu cât de euro datorie, da? Ia vină tu, Ionică, încoace bănuții. Robul s-a aruncat la pământ și a zis, Doamne, mai îngăduiește-mi și îți voi plăti. Stă stăpânul, se uită, de unde să-mi plătească ăștia bani? Ăsta dacă își vinde tot neamul, familia, căruțele, tot la... El n-are unde să scoată banii ăștia. Îi se face milă de el și ce face? Ești liber, te-am iertat. Iese Ion de la împărat și cum iese, pe stradă îl vede pe Grigore. Și Grigore îi datorează 3,5 euro. Cam asta ar fi diferența, fără exagerări, să știți. A, zice, bănuții, frate, bănuții. La care celălalt, exact același lucru care l-a făcut el la împărat, spune, mai îngăduiește-mi și îți voi plăti. Nu zice iartă-mă. Acum, întrebarea mea este, avea ăsta oare șansă să plătească 3,5 euro? Păi poate nu mânca o săptămână el, o săptămână nevasta, mai punea și pe copii un pic la post și poate adunau 3 euro și îi dădea 3 euro și era liber. A, nu se poate. Nu-mi plătești acum pe loc, la închisoare cu tine, așa ceva nu se poate. Ei, acum vedeți, oamenii se revoltă. Când au văzut tovarășii lui cele întâmplate, s-au întristat foarte mult. Au văzut că nu-i normal. Și s-au dus și au spus stăpânului. Și stăpânul îl cheamă pe primul. Și zice, Ioane, cât mi-ai datorat tu mie? Uite, mine, nici nu știu să o cotii, că n-am atâta carte. Și cât îmi datorezi acum? Nimic. De ce? Pentru că m-ai iertat. Și de ce te-am iertat? De ce? Ți s-a făcut milă de mine. Ah, bun. Și tu? Tu de ce nu l-ai iertat pe celălalt? Adică dacă eu te-am iertat pe tine, tu nu puteai să-l ierți pe celălalt? Îl ia la închisoare până va plăti ultimul bănuț, adică veșnic, că n-are cum să plătească. Și concluzia e foarte importantă. Tot așa va face și Tatăl meu ceresc, dacă fiecare din voi nu iartă din toată inima pe fratele său. Exact la fel va face Dumnezeu cu cel care nu iartă. Și apoi vine capitolul 19. Și acum, repet, permisiunea lui Dumnezeu, ca să nu le mai încurcăm, Dumnezeu permite când celălalt a greșit din familie, noi să dizolvăm. Asta permite Dumnezeu. Dar înainte de a permite, ne-a poruncit ceva. Ce ne-a poruncit? Să iertăm. Să iertăm. Eu cred, bărbaților, că v-au greșit nevestele câteodată așa. Nu știu în ce domenii, dar sigur ceva greșeli au ele. Nu a ieșit bine macaroanele, știi? Dar eu am zice să faceți un calcul înainte de a trage alte concluzii. Să spui așa, ia să fac eu socoteala cât mi-o iertat Dumnezeu mie și cât trebuie să iert eu la nevastă. Și când aveți socotelele, veniți să stăm de vorbă. Deci dacă ajungeți într-o zi la concluzia că voi trebuie să iertați soției mai mult decât voi ierta Dumnezeu vouă, vă rog să mă sunați.
Dar am senzația că o să fiți și voi ca mine. Pe mine m-a bătut tata și când n-am meritat. Pe cinstite, deci m-a bătut când n-am fost de bine. Așa au avut el informația și... Dar știți de ce n-am fost niciodată supărat pe tata? Sau mi-a trecut foarte repede. Știți de ce? Că m-am gândit eu, dacă ar fi știut tata câte am făcut și de câte ori trebuia să o iau pe cojoc, am zis că nu-i bai și cu bătaia asta pe nemeritate, tot eu ies în avantaj. Așa am eu senzația, fraților, că dacă noi ne facem socotelile cât ne iartă Domnul nouă și cât le iertăm noi lor, am impresia că noi ieșim în avantaj. Nu știu de ce am eu senzația asta, dar s-ar putea să fiu greșit. Eu cred că e valabil și pentru surori. Eu cred că trebuie să iertați bărbaților, că nu v-ați căsătorit cu oameni imperfecți. Dar înainte de a da cu toate de pământ, faceți calculul ăsta, cam cât v-a iertat Hristos vouă, nu știu dacă vă mai iartă și acum, eu în fiecare zi am probleme cu iertarea, și dacă ieșiți odată așa, când ajungeți la nivelul că eu iert bărbatului cât îmi iartă Domnul mie, vă rog să-mi scrieți un e-mail. Atunci deja mai căutăm Scriptura și mai întoarcem un pic și pe după coperți, să vedem dacă mai găsim ceva. Acum să nu înțeleagă cineva că noi suntem pentru păcat. Și o să fac următoarea precizare. Eu știu că iertarea nu se dă oricum. Ca să fim cinstiți față de Scriptură, spune, dacă fratele tău a greșit și vine și spune, îmi pare rău, iartă-mă, să-l ierți. Deci condiția este, îmi pare rău, iartă-mă, se schimbă. Și unii iară sunteți eliberați și spune, ei frate, bine că ai spus chestia asta. Și dacă nu-și cere iertare, atunci ce fac? Vezi că sunt liber. Înainte de a trage concluzia asta, vă mai întreb ceva. Soțul sau soția greșește într-un domeniu. Trebuie să fie iertat, dar trebuie să-și ceară iertare. Ca să-și ceară iertare, trebuie să se pocăiască, că n-ar rost să fie fățarnic, nu? Trebuie să vină din inimă. Știți care ar fi întrebarea mea? Cine trebuie să-l ajute pe cel din casa noastră să se pocăiască? Deci eu zic să nu-l iertați dacă nu se pocăiește și nu-și cere iertare. Dar am o întrebare. Fraților, cine ar trebui să o lămurească pe nevastă să se pocăiască? Sper că nu mi-o dați mie. Eu o lămuresc pe a mea, adică am destul, da? Păi nu, noi suntem capul, noi suntem acolo, omul lui Hristos, mesagerul, că acum imediat vă țin predicele care le știți, care ne plac în alte ocazii, da? Când e vorba de frate, cine suntem? Da, noi, ăia care sunt și care l-avem pe Dumnezeu, eu cred că noi avem datoria, noi aia mai spiritual din casă, nu? Că zice, dacă fratele a căzut imediat într-o greșeală, tu care ești mai duhovnicesc? Mi se pare normal că dacă soția a greșit, eu sunt mai duhovnicesc, nu acum. Ce tu care ești mai duhovnicesc, ce-ți faci? Să-l? Cu Duhul blândeții și ia seama. Vin surorile și spune, frate, o greșit soțul, nu și-o cerut iertare, nu se pocăiește, ce fac? Eu zic că, din câte mă aduc eu aminte, Domnul te-a așezat în familie să fie ajutorul potrivit. Și acum înțeleg că ajutorul potrivit ar trebui să-l ajute să se pocăiască. Femeia nu cred că trebuie să vină lângă soț să spună, auzi, nu mai trebuie să ai mustrări de conștiință, lasă că te iert, nu-i nicio problemă. Nu, ar trebui să spună, dragul meu, ce ai făcut tu este păcat. Și asta îl supere pe Dumnezeu și ne dezavantajează pe noi. Eu cred că ar fi bine să te gândești, să te pocăiești. Dacă undeva am și o vină, hai să vedem unde avem vină și ne pocăim amândoi înaintea lui Dumnezeu. Când ne pocăim, atunci ne cerem și iertare, că nu avem nicio problemă să ne cerem iertare dacă realizăm că ne-am pocăit. Vedeți, eu cred că este foarte important să ne întrebăm la ce nivel vrem să trăim ca și creștini. Nu numai în viața de familie. Ce mă șochează pe mine este că aproape la orice nivel, noi vrem să trăim la limita de jos. Vrem să trăim la limita de jos. Noi căutăm în Scriptură nu poruncile Domnului. Cred că și ne și zgârie pe creier poruncile Domnului. Cum adică? Probabil că nouă ne-ar plăcea în Biblie să scrie sugestiile Domnului. Eu știu. Ceva așa să nu sune a poruncă. Că dacă sună poruncă, el e stăpân. Știi? Și ce facem noi, nu? Suntem robi sau cum?
Și atunci tot căutăm în Scriptură să vedem ce ne permite Dumnezeu. Și de multe ori exact versetele acelea care parcă ne permit ceva, ce ne place nouă, acelea sunt subliniate. Frate, uite din virgula asta ce predică am scos eu. Versetul nu-l văd, dar am văzut virgula. V-aș recomanda să vă uitați la materiale pe cele care au în titlu de nota 10. O să găsiți acolo tineri de nota 10, familii de nota 10, creștini de nota 10. Sunt o serie de materiale care le-am publicat în anul 2010 încercând să îi ajut pe frați să înțeleagă următorul lucru, că viața creștină normală nu-i viața la limita de jos. Că mireasa lui Hristos nu este o cerșătoare de pe pământ care umblă în zdrențe, și că cei care doresc cerul nu sunt niște necăjiți și niște amărâți care s-au târât și la urmă au prins și ei un pic din ușa raiului deschis și acum Domnul se mândrește cu ei. Dacă o să citim în Scriptură cu atenție și o să-L cunoaștem pe Dumnezeu, o să vedem că planurile Lui sunt un pic diferite de ale noastre. Mântuitorul ne spunea din capul locului în predica de pe munte, voi să fiți, dar cum? Nu vă place cuvântul? Să fiți, dar desăvârșiți. Așa cum Tatăl vostru cel ceresc este desăvârșit. Mântuitorul spunea, dacă neprihănirea voastră nu întrece, neprihănirea celor mai neprihăniți din societate, după standard de atunci, dacă neprihănirea voastră nu întrece, neprihănirea cărturarilor și a fariseilor, cu niciun chip nu veți vedea împărăția lui Dumnezeu. Apostolul Pavel, când mărturisește el de ce se zbate, de ce lucrează, că mulți au întrebat, băi, Pavel, dar ce faci? Adică nu poți să fii și tu mai normal, nu tot faci, plângi, te rogi, ai niște pretenții. El spune, fraților, știți la ce mă lupt eu? Mă lupt să-L prezint pe orice om înaintea lui Dumnezeu desăvârșit în Hristos. Și Iisus Hristos, când vorbește despre mireasa Lui, spune că El dorește să o prezinte înaintea Tatălui curată, fără pată și fără riduri. Adică să fie desăvârșită. Eu cred că e vremea să ne întrebăm noi unde vrem să trăim, la ce nivel. Trăim așa acolo unde putem noi mai jos, că doar o aveam milă Domnul de noi? Sau trăim, așa cum spunea Apostolul Pavel, în ce mă privește pe mine, mă port aspru cu trupul meu, fac, alerg, pentru că pe mine mă interesează premiul, cununa. Eu nu alerg oricum, nu alerg degeaba, eu alerg pentru locul întâi, pentru nimic mai puțin. Pentru că sunt într-o cursă pentru premiul veșnic. Și de asta spunea Pavel, merită să depun orice efort. Tu, Timotei, să depui orice efort. Și Domnul va spune, dați-vă și voi toate silințele. Adică există un nivel dumnezeiesc. Nu vorbim de desăvârșire în sensul perfecțiunii, dar eu cred că pentru fiecare etapă în viață există un nivel al ascultării totale de Dumnezeu, al unei inimi dăruite. Și există un nivel a inimii împărțite, ne mai tragem și noi de pe o zi pe alta, mai șchiopătăm și noi, mai behăim un pic, dar tot în turma Domnului și ne bucurăm că încă nu ne-au mâncat lupii. Dragii mei, dacă nu ne schimbăm mentalitatea, noi nu vom lucra la consolidarea familiei. Vom spune, a, zice, la noi nu e chiar așa de rău ca la Vasile. Ei încă și-au dat cu castroanele în cap, noi numai cât ne-am arătat colții unul altul. Depinde ce relație avem cu ziditorul. Că dacă relația e bună cu ziditorul, nu poți decât să zidești, nu poți să dărâi. Depinde ce duh avem în noi. Dacă e Duhul lui Dumnezeu, din nou, este zidire, nu este dărâmare. Dacă omul care desparte nu-i Duhul Domnului, atunci asigur este celălalt Duh. Depinde foarte mult cum înțelegem Scriptura. Dacă noi înțelegem Scriptura cum ne-a dat-o Dumnezeu, și ascultați-mă, când ne uităm în Scriptură și vedem cum ne-a dat-o Dumnezeu, o să vedem din nou că accentul Scripturii nu este pe despărțire. Accentul este
tot spre lucrurile care fac să fim uniți, să ne întărim, să ne slujim unul pe altul, să-L onorăm pe Dumnezeu. Și depinde foarte mult ce nivel ne propunem. Un nivel mediocru, un nivel de jos sau nivelul pe care l-a stabilit Domnul pentru noi. Frați și surori, eu cred că trebuie să țintim spre lucruri înalte. Vă întrebați, este posibil? Singur nu. Dar cu ajutorul lui Dumnezeu, da. Haideți să nu ajungem ca ucenici când auzim astfel de lucruri, să spunem. Știți ce au spus ucenice? Păi, Doamne, dacă așa stau lucrurile cu bărbatul și nevasta, mai bine nu ne însurăm. Nu așa se pune problema. Problema, știți cum se pune? Dacă așa stau lucrurile cu bărbatul și nevasta, hai să ne apropiem de Domnul. Hai să cerem binecuvântarea Lui. Hai să cerem înțelepciunea Lui. Hai să cerem puterea Lui. Dacă așa stau lucrurile, hai să nu le mai privim numai prin prisma omenească. Să vedem cât de valoroasă este instituția aceasta. Să o zidim în fiecare zi. Să o protejăm. Și umblând în ceea ce ne spune Domnul, asta facem. Ne consolidăm mereu relația. Și apoi, noi în timp ce ne consolidăm relația, să fim o mărturie bună pentru alții și mai mult decât orice să-i aducem glorie Domnului. Eu cred că unul care zidește se bucură când mai este pus o cărămidă, așa-i? Unul care dărâmă, așa se bucură când nu mai zbura câte una. Noi să fim de partea ziditorului și să clădim mereu până în ziua în care va spune El, acum totul este desăvârșit. Mergem și ne bucurăm acolo unde chiar sunt adevărate valori și bucurii.